Este un concert prea bun pentru Battery Fest, care în acest an se va organiza în septembrie 27-29. Le suntem recunoscători și le mulțumim autorităților locale, Primăriei Orașului și Vreo Silvaniei, Primăriei și Consiliului Local al Orașului și Vreo Silvaniei, Centrului de Cultură și Artă al Județului Sălaj, cât și preoților Cristian Bors și Iosef Osvat, Bisericii Romano-Catolice, și le mulțumim și ansamblului Baroc Transilvania, care se află în premieră la Șleu Silvaniei și sperăm să revină și noi cu toții vă dorim audiție plăcută. Mare drag facem față, oferindu-vă un concert din epoca barocului, așa zis, și mai concret, muzică veche autohtonă din secolul al XVIII-lea și al XIX-lea. Știți foarte bine de pe teritoriul României de astăzi. Știți foarte bine că multe nații, națiuni, popoare au trăit și trăiesc pe acest pământ. Din această cauză, muzica noastră veche, cultura noastră veche este foarte bogată, este foarte colorată. Fiecare popor, națiune și-a adus contribuția la această cultură foarte valoroasă. Dumneavoastră aveți program de sală în față, deci puteți urmări mai concret desfășurarea programului nostru oferit Șimleului Silvaniei. Primul număr cu care noi vrem să evocăm, de fapt, atmosfera și cultura veche din Sălaj, în primul număr veți asculta un cântec al ciobanului și dansul mirese. Aceste două lucrări sunt de factură populară, au fost culese acum mai mult de 10 ani de reputatul muzicolog István Alma și profesor universitar la Cluj. Și cu asta începem programul, ca să ne simțim că suntem în Sălaj. Mă scuzați, dar și în limba maghiară voi spune câteva cuvinte. Sepi și unul cu Chivanoc, dice Tășec, Tecășegăt, Înăcheariot Acoroșvari, Transilvania Baroc, Együttes Al, a mi szakterületünk a régi zene, régi hangszerekkel. A barokkori muzsikát szólaltatjuk meg, abból is a 18. század, illetve a 19. század elejé régi zenét. Tudják nagyon jól, hogy sok nemzet, sok nép élt és él a mai Románia területén, éppen ezért a mi régi zenénk nagyon színes, úgymond multikulturális. Elsőnek felidézzük ugye a szilágysági hangulatot, a szilágysági régi kultúrát, a szilágysági régi zenét, és elsőnek egy populár nótát, illetve a mennyasszony táncot fogjuk megszólaltatni. Thank you.
imediat va anunț și următoarea piesă, respectiv piese, că vă vom prezenta niște buchete de muzică veche. Aceste muzici, deci această muzică provine din diferite manuscrise, începând din Odessa cu Codex Moldavus până la muzica veche maramureșană, deci cuprinde seara noastră astăzi, seara programul de astăzi, cuprinde tot teritoriul acesta mare din Odessa până în Maramureș. Veți auzi în următorul buchet un air drag. Vedeți ce influență orientală a existat multă vreme la noi în țară, după aia două melodii moldovenești, după aia iarăși o lucrare din Moldova, care provine din Moldova, titlul foarte expresiv, sonatul Bețeftul, deci iarăși influența mare turcească și două dansuri românești din Transilvania. Deci următorul buchet cuprinde toată țara de astăzi. Különböző hazai kéziratokból szólaltak meg ugye régi zenét. Hallották jól, hogy egy nagy területet foglalunk magunkba, tehát egészen az odesszai Codex Moldavustól egészen a Máramarosi zenéig. Felsoroltam az előbb ugye a címeket, amiből kivilágzott, hogy milyen nagy hatása volt a keleti zenének. Ezt meg is fogják majd hallani, és a következő csokor, végül csokorra gondoltam, magában foglalja ugye Moldovát, Havasalföldet és Erdélyt is. De most átadom a szót ugye a két lelkész úrnak, tehát Krisztián Borf úr és Orsvát József úr. Cântece între suflet și mirăbiri. Eu iubirea-mi căutând, voi bate munți și voi în pribecie, flori noi zăbovi strângând, fiare nor să mă ție, potar sau portopeliști nor să-mi fie. O voi, culmi împădurite, de ce iubit cu mâna iscrânate, o voi, pagici învețite și de flori îndesprițate, spuneți-mi, n-a trecut pe aici aproape? Mii de harurile revărsând, cu zor trecut pe paiuri și pânețe, iscodindu-le pe rând, iar lumina sfintei fețele au deșmântat pe toate în frumusețe. Ah, nimeni să mă ajute, îndură-te și-a iepia micarată, iar sol, solii nepricepute, nu mai părăzi, căci iată, nu-mi dau un răspuns dorinței niciodată. Toate acestea n-au habar decât de mii de faruri să-mi vorbească, toate un bun pe la nășar și să viața îmi sorbească, un nu știu ce, ce prind să-mi șușotească. Unde poți să stăvii doare o viață de trăind în ce trăiești și să geți ucigătoare singură să-ți vorbești din tot ce de la cer iubit primești. De ce oare nu te îngruri de inima pe care ai săcetat-o? Iar de scute plac s-o furi, de ce în urmă ai lăsat-o și nu te înfrunți din prada ce-ai prădat-o? Ia-mi a chinului corvoadă, căci nimeni altul nu mă mai alină. Ochii mei să te mai vadă, căci tu ești al lor lumină și numai ție unul ți se închină. Rogu-te, mi te plătește, și ucigă-mă la iepia ta frumusețe, că altfel nu se recuiește a iubirii grea tristețe, decât cu văzul mult râpnitei fețe. Care sunt Sfânt Iamuș, o lile din Nehe, o lile și o lile din Arvăside, țără nășem, cărășile, culmii sportiară, bolne de grătire, virágot, nem szeret. Vadokát nem se félek. Utam nem állják, várok el, se végek. Ó, rengeteg nagy erdő, szerelmesen kezel ültette dúsfák. Ó, legelő, zöldelő, virágok, fénylő tiszták, mondjátok meg, ha körülbelül nem itt jár. Kitüntettek egyével a telkeket, hol elhaladt sietve, alig tekintett széllyel, csupán alakja tette, szépségét minden önmagát.
őket, hallottam te róla, ki közeledben járnak, és szépségedről nekem számot adnak, csak sebeimbe válnak, engem halódni hagynak, és nem tudom magukban mit dadognak. Ó, életem, hogy hálod az életet, ami neked nem élet? Szerelmes egy világból, ha megsebezve érzed, halált fogadsz magadba, ám ez éltet. Ha nem tudsz orvosságot, szívedet annyi sebbel, miért sebezted? Ha kincsen nem kívánod, miért is irigyelted, amit raboltál? Itt miért felejted? Csit is panaszkodásom, hisz nincsen másnak így hatalma rajtam, hogy téged áthalásson, miattad, hogy szemem van, te vagy a ragyogása egymagadban. Ó, kristályos patak, te arcoknak mássább formázza ezüstöd, szemét sóvágon egyre, jelentsed meg közöttük a bennem élő fölmutassa tükröt. Thank you.
pic de muzică veche maghiară, bineînțeles din Transilvania, care cuprinde o compoziție a unui foarte bun violonist în acea epocă, e vorba de 1800-1804, Janos Lobot îl cheamă, care între 1802 și 4, 2 ani de zile, de exemplu, a fost dirijorul Orchestrei Teatrului din Cluj. A mai perindat aici pe la noi, prin Curți, prin Conace, deci a fost, de fapt, muzicianul la modă în acea epocă. De acest compozitor veți asculta un Verbum Bosch, care este scris în stil deja vest-european, deci, uite, se întâlnesc aici muzica orientală cu muzica occidentală. După aia continuăm imediat cu câteva dansuri maghiare din renumitul codex, renumitul manuscris din Sfântul Gheorghe, din 1757, și apare și muzica sașilor, de fapt, care a fost scris de un maghiar, nu? Iosefus Fazekas, dar care a trăit între sași, la Krizbav, o ceaconă, deci muzică cultă pentru clavecinsor. Aici mi-aduc aminte că poate unii nu știu ce înseamnă muzica, respectiv interpretarea de muzică veche de astăzi. Bineînțeles, totul se execută cu instrumente de epocă. Deci acum dumneavoastră auziți de fapt cum a sunat acum 200-300 de ani această muzică. Magyar régi magyar zene következik, ugye már hallották, hogy beharangoztam Lobotta Jánost, aki ugye Debrecen körül élt, de mi nálunk is megfordult, és mondtam az előbb, hogy 1802 és 4 között például a kolozsvári színtársulatnak volt a karmestere. Divatos hegedűművész is tanár volt, többször is, több éven keresztül itt élt a 19. század elején Erdélyben, utána néhány magyar tánc a Sepsiszentgyörgyi kéziratból 1757, és megjelenik a Szászok zenéje is, furcsa módon, ugye a szerző az Fazekas József, de Szászföldön élt, ugye Krizbán, innen a neve is, hogy Józsefus Fazekas Krizba Censis. Cântare spirituală, fie multe pânate, ca dată în floare vița de tulpină, cât din rozele adunate maldă facem pe colină și nimenea prin preașmă să-mi vină. Oprește-te vânt rece, vino augustua din unghii iubire, peste grădin va trece mireastă mata subțire și printre flori va paște bunul mire. O nimfă din Iudeia, cât orice floare amplă la miloase, rămâneți în aceea, prin mărginii retrase, ci nu ne treceți pragul sfintei case. Ascunde-te, iubite, și încoarceți fața spre înălțimea bine, iscodind pe negreite, cu cea laie de soase vine, cea care bate au sproavelor străine. Pase voi cu zborul line, și lei și cer și sperte căprioare, văi și zărmă și coline, vânturi, arci se izboare și alte nopți de teamă dădătoare. Vă conjur pe cingășia tinerilor, pe asirenelor cântare, stăpâniți-vă mânia, faceți zidului cruțare, mirea sa în somn se naibă tulburare. A lélek éneke. Szerelmesen utána a cegőknek ifjú lányom csapatostól, nyomokban szikra támad, és hűszeres nemes bor, isen balsam áradat árnyomatból, a belső boros házban, öregényemnek italából ittam, anyára nem találtam, mikor kijöttem onnan, most új mezőket járok szakadatlan. Mellé folytott a nékem, így oktatott az édes tudományra, övé lettem egészen, ígértem, nem sokára a hitvese leszek már valahára. Lelkem hozzászegődött, övé lett minden, mi az előtt enyém volt, nyájat többé nem őrzök, nem külök más parancstól, teszem, amit a szerelem parancsol. Azt mondjátok ki rólam, a legelőn mivel
valóban itt már sose látok, magamra vehetem ott, ahol ma járok. Itt megadott a hajnal, a fisen nyilló virágot leszedjük, kűzért vonunk, s maradgal közepi ékesítjük, hajam hetetlen szálára kötözzük. Thank you.
Urmează muzică veche din Moldova și din țara românească, Valahia de atunci. Puteți citi că se află în fața dumneavoastră R. Moldav, două dansuri din sud și chanson valac tot din țara românească. Régi román zene következik Moldvából és Havasalföldről. Önök is követhetik, hogy R. Moldav két tánc és utána chanson valak. Acum vă anunț că dacă v-a plăcut programul, mai avem un șir de melodii, dar totuși dacă v-a plăcut programul și vreți să aduceți cu dumneavoastră acasă aceste melodii, într-adevăr, foarte interesante, foarte variate și foarte valoroase, avem câteva CD-uri, că tot, bineînțeles, toate au fost înregistrate, deci avem câteva CD-uri și vă puteți adresa nouă. Ha valakit érdekel, és hozzá akarja vinni ezeket az érdekes dallamokat, ugye ezt az érdekes zenét, akkor bejelentem, hogy van néhány CD nálunk, úgyhogy a végén hozzánk lehet majd fordulni. Köszönöm. Noaptea întunecată a sufletului. În noaptea întunecată de-a dragostei mai voită, o șansă minunată, ieși neauzită fiindu-mi ca să înviniști cerbuită. Prin vesnă purișată, de-ascunsă, scară tainică vestită, o șansă minunată, prin vesnă negrăită fiindu-mi ca să înviniști cerbuită. În noaptea dulce vină, umblând curiș, de nimeni a văzută o singură lumină pe care a neștiută, îmelicărea din inimă născută. Ea mă îndruma mai bine decât amiaza ce în lumini avută spre cel întâlnit de mine ce m-a așteptat tăcută să-l caut prin pustia neîncepută. O noapte ce arătata e mai mult ca zorii care a trăinită, o noapte ce legata e iubitul de iubită, iubita în iubitul ei topită. Vesându-mi ce înflorise își pentru el anume se păstrase, ca legărat de vise, în dulce somn rămase, ci-ntreg văzducul cedrii miresmase. Când boaia ce adie, pe metereze cărui răpășise, sub una-i străveție, o rană se deschise pe gâtul meu, ci simți cu simți mi-ucise. Uitându-mi de-ale mele, spre ce iubit plecata înrăbită, și-n preajmă toate cele, chieiră într-o clipită, sub crinii ale, pe unde nu-i ispită. A lélek söpít éjszakája. Vak söpít éjszakában, szerelem vágyától lángolóban égve, én boldog, messze jártam. Nem vette senki észre, csöndes volt házam, eltűnt a népe. Biztosan a homályban, a titkos lépcsőn át utamra térve, én boldog, messze jártam. Arcot ruhát cserélve, csöndes volt házam, elpihent a népe. Sötét és boldog éjjel, titokban jártam, senki nem se látott, nem láttam senkit én sem. Más fény nem is világ volt, egyetlen a szívemben égő láng volt. Mutatta fényesebben, a délidőben csúcson járó napnál, utamat hol keressen, hol vár, kit ismerek már, hol rejtekünk, ahol most senki sem jár. Ó, éj, utamra vittél, ó, viradatnál és gyöngéded éjjel, ó, éj, egyesítettél, hőlegényt kedvesével, s lányt egyformává téve hőlegénnyel. Neki őriztem eddig, virágzó kertem, neki odaadtam, álomba szenderül ki, én egyre simogattam, cédruslom hősítette lankadatlan. Csipkés koromra surrant a szél, és sebzett gyönge kézzel engem, játszott hajával ujjam, csak őre figyeltem, alértan, már a sebbe nem ügyeltem. Felettem azt, ki voltam,
prezentată astăzi. La început v-am pomenit de la Odessa până la Maramureș, uite că am ajuns și în Maramureș. Compozitorul clujean Adrian Borza ne-a prelucrat câteva melodii, câteva dansuri maramureșenii, foarte, foarte frumoase. V-aș citi titlurile care au un iz absolut special și local: Flori d'Albe, Zdroboleanca, Păpăruga, Ardeleana Mare și Nătânga. Este o prelucrare a compozitorului din încă din 2004 sau 2005. Mara Maruștoa, el că este din Monta Mișodele, e unde satul Regis, Mara Maruștoa, Coroșoa, Xenese, Adrian, Borza, Pedro, Cătenică și Nefile, Nefile și Deinghi, Mara Maruștoa, doar la urmă, Mățime, Gărbeșul, Mățime, Gărbeșul, Mățime, Gărbeșul, Mățime, Văpaia vie a iubirii. O, văpaie de iubire, ce duios rănești străfundul miez al sufletului meu, de acum, fără șovăire, isprăvește de voiești și rupe vărul să degust mereu. O tămadă arzătoare, o blagoslovită rană, o mână care plând le mângâi toate veșniciei știutoare, ce păcatului dojană prin tine moartea viață se socoate. O voi sfeșnice aprinse, sub a căror strălucire ale simțirii grote fioroase, ce zăceau în besne încinse, căpătară în vrednicire spre ce iubit să ardă radioase. Cât de blândă și duioasă, iar meu sunt îți ia hodina, că într-un lăcaș ascuns de sicăstrie, cu mireasma ei glorioasă, răsuflarea ta divină, ce din cinga și dor îmi iscă în suflet mie. Szerelem égő lángja, az égő szeretet láng. Szerelem égő lángja, lelkem legközepében, milyen vigyázva, mély szeliden sebzel. Nem fáj sebed, marása, fejezd be hát egészen, találkozásunk hátjáját szakítsd el. Ó seb, gyönyörbe forgatsz, éget és égességet, ó puha kéz, ó érintés, ne kedves, örök életről hírt adsz, kárpótolsz mindenért fel. Megölsz, s halállal új életre keltesz. Örökön égő mécses, érzékeim homályos üregeit világot beragyogja. Mi vak volt, íme fényes, tökéletes, világos, melegét, fényét, kedvesének adja. Mellembe lakva titkon, ébredsz lágy fuvalommal, eszméltetsz nyugalomra, szerelemmel, lélegzetet beszívom, elföldesz javaiddal. Ilyen